perseverați în rugăciune. Bucurați-vă în speranță, fiți răbdători în necaz, perseverați în rugăciune. Ajutați pe sfinți când sunt în nevoie, fiți primitori de oaspeți. Roman, capitolul 12, cu versetele 12 și 13. Stăruința în rugăciune este o condiție a ascultării ei. Noi trebuie să ne rugăm necurmat dacă dorim să creștem în credința și experiența creștină. Noi trebuie să fim perseverenți în rugăciune, să stăruim în rugăciune, veghind în ea cu mulțumiri. Rugăciunea continuă este legătura sufletului cu Dumnezeu, ce nu poate fi ruptă, astfel încât viața de la Dumnezeu se revarsă în viața noastră, apoi din viața noastră curăția și sfințenia se reîntorc la Dumnezeu. Este nevoie de sârguință în rugăciune. Nimeni și nimic să nu te împiedice de la aceasta. Trebuie să depui orice efort spre a păstra deschisă comuniunea dintre Domnul Hristos și sufletul tău. Caută orice oportunitate pentru a merge acolo unde se dorește ca rugăciunea să fie făcută. Aceia care caută cu adevărat comuniunea cu Dumnezeu vor fi văzuți în întâlnirile de rugăciune, îndeplinindu-și cu credincioșie datoria, fiind plini de zel și dornici să culeagă toate binecuvântările care le sunt oferite. Ei vor folosi orice ocazie pe care o au spre a se așeza în acel loc în care pot primi razele luminii cerești. Noi trebuie să ne rugăm în cercul familiei și mai presus de toate nu trebuie să neglijăm rugăciunea în taină, pentru că aceasta este viața sufletului nostru. Este imposibil să creștem în cele spirituale dacă rugăciunea este neglijată. Rugăciunea înălțată în familie sau numai în public nu este suficientă. În tăcerea singurătății să deschidem întreaga noastră ființă ochiului cercetător al lui Dumnezeu. Rugăciunea înălțată în taină trebuie să fie auzită numai de Dumnezeu, cel care ascultă rugăciunile. Nici o ureche curioasă nu trebuie să se încarce cu povara unor astfel de cereri ascultându-le. În rugăciunea în taină, întreaga ființă se eliberează de influențele înconjurătoare, se eliberează de orice frământare. Liniștită și totuși fierbinte, rugăciunea se va înălța astfel la Dumnezeu. Plăcută și durabilă va fi influența care pornește de la cel care vede nascuns, a cărui ureche este deschisă să audă rugăciunea care se înalță din inimă. Am un apel pentru tine. Perseverează în rugăciune cu o inimă sinceră și plină de credință. Nu lăsa nimic să te împiedice să menții comuniunea cu Dumnezeu. Rugăciunea este legătura neîntreruptă prin care viața divină curge în sufletul tău, oferindu-ți putere, curăție și sfințenie. Dedică-te rugăciunii neîncetate și vei experimenta binecuvântările și lumina cerească pe care Dumnezeu le revarsă asupra celor care îl caută cu adevărat. Meditează la următoarele întrebări. Ce înseamnă pentru tine a persevera și a fi sârguincios în rugăciune? Cum ai explica pentru tine și pentru alții rugăciunea continuă cu Dumnezeu? Care este rolul rugăciunii tainice în experiența creștină? Este esențial să înțelegi diferența dintre rugăciunile autentice ale credinței și manifestările care pot părea spectaculoase, dar nu sunt întotdeauna conforme cu învățăturile biblice. Rugăciunile harismatice, care se manifestă prin strigăte, vorbiri în limbi inexistente sau așa numite îngerești, pot părea impresionante, dar nu reflectă neapărat o comunicare autentică cu Dumnezeu. Biblia ne învață că rugăciunea autentică este simplă și se bazează pe făgăduințele lui Dumnezeu. Iisus ne învață în Matei, capitolul 6, cu versetele 7 și 8, să evităm repetarea fără rost a cuvintelor și să ne rugăm cu simplitate și sinceritate. Caută să ai un moment zilnic de rugăciune în care să te conectezi cu Dumnezeu, să-i vorbești și să asculți călăuzirea sa. Această practică va aduce o revigorare spirituală în viața ta și te va apropia tot mai mult de Domnul. Amin.